Uitați-mă, băieți, un răspuns competent la un om cu capul pe umeri care înțelege beneficiile și nu stă să se zgârcească la 15-20 de lei, 30 de lei, că asta e diferența între prafurile astea după piață și geleuțele astea cu creatină. O diferență mai mare nu este, da? Nu să se zgârcească la 20-30 de lei și să stea să înghită prafurile alea și apoi să vomite, pentru că voi dacă înghițiți prafurile alea și după aia vomitați sau aveți balonare, nu vă antrenați cum trebuie, păi e minus degeaba ei, deci degeaba bași creatină. Da? Asta e chestia. Și aici chiar îmbini utilul cu plăcutul, adică o senzație de dulciuri, cu toate că ele au și zero zahăr, care e un alt plus, bagi și creatină și le iei și într-un mod foarte, foarte ușor. Ba, mai deschis borcănașul. Hai. Am luat aici un jeleuț. Îmi pare rău că n-am 3 mâini. Ceau și la revedere. Ceau și la gară. Ați înțeles? Cam așa stă situația. Eu vă pup și vă aștept pe Dimasporo la jeleuțele astea cu creatină, pentru că știu că majoritatea dintre voi, în procent de 99%, le iubiți. Hai, vă pup!